semnal n-am. Mi-am făcut cu un glod. Aoleu, vai de capul tău, du-te înapoi la oraș. Vă se vede că aveți noroc din la cu tradiție de la țară. Aoleu, Marițo, tu ești? Acum am chemat papa din lac, Brandy personal. Intră mai repede în curte că te vede țață floarea. Acum așteaptă un pic. Acum am o idee mirobolant care te scoate din sărăcie și te face direct milională. Deci, haide în hamba. Deci, un count, ceva s-a rustic, ceva country. Așa? În hambarul ăla tău vechi. Haide? Hai să mergi. O punem pe Floricica, fata Popei, să murgă găina pe live. Aoleu, ce ți-o mai trecut prin cap? Asta e în Dubai, fă. Eu făceam live-ul pe TikTok. Da. Goală, toată. Au, măi, verișoară, măi, tu ai nebunit că te văd live pe noaptea. Hai de capul meu, hai în hambar mai repede. Și donau euro, aia. Deci, trebuie să murgă găina asta. Hai, fă că mă la Floricica să-i zic. Aoleu. Apăsă. Floricico, ai mai de muncitoare de privire de bongă. Eu trebuie să mulg găina pe live, așa a zis Neluțu. Trebuie, dacă vrei euro, iar trebuie. Dar lasă să fac și tu glopata aia să vorbim. Haide. Hai tu. Hello, ladies! Astăzi mulgem găina pe live. Floricico de Republica plătești pentru interacțiune bonus. Mua, mua. Haide, Floricica, trebuie să mergem să încărcăm live-ul. Hai, Neluțe. Hai tu. Aștepta, hai, Vrenici, bă, să vedeți ce o... Floricico, după mine. Doamnele, vă rog. Trebuie să închid poarta, că mă chivui. Haide că am încărcat videoclipul, să vedeți cât de repede o să vină roiale alea. Dar iarăși bani primești, verișoară. Dacă m-am pus goală pe internet, normal. Haide că o plec, la revedere.